Bună seara și bine ați venit la un nou vlog. Sunt cu Mirela, cu Țuțu. Am ieșit pe afară. Din câte am înțeles, este un târg de Crăciun pe aici. Să vedem cum este. Suntem în Mountain View, Castro Street, așa se numește strada asta. Deci să vă arătăm. Toți IT-știi aici vin. Da, toți IT-știi aici vin. Haideți să vă arăt cum e pe aici, să vă arătăm cum e pe aici. Să vedem târgul de Crăciun. Să ne dați și nouă un like, un coment. Abonați-vă, este gratis. Haideți să vedem cum este pe aici. Și lumea pe afară. Este un restaurant aici. Strada asta lungă, care se numește Castro Street, este închisă. Pentru lume, din câte am înțeles, în capăt, în partea aia acolo, este târgul ăla de Crăciun.
Și asta este sâmbătă, suntem în 14 decembrie. Ăla e un restaurant indian. Acolo este un magazin de pește specific pescăresc. Mergem pe mijloc. Hai pe centru. Este o florărie. Și are și cafenea. N-am fost niciodată la un târg din ăsta de Crăciun, de când suntem aici. Doar ăla în San Jose acolo. Da, unde sunt pomii. Mai este unul în San Jose cu 6 tarabe. Da. De turism, da, aici târgul de turism, târgul de Crăciun e organizat de nemți. La unde e? O fi încolo. Aici e berărie nemțească. Este o berărie nemțească. Era închisă, da? Au renovat. Doar cafea. Uite acolo se încinge grătarul acolo. Uite că există și pe aici. Nici n-am știut. S-a deschis la 11 și se închide diseară la 9. Și acum este ora 7. Fără un sfert. Deci 2 ore ca să-l vizităm. Bine, nu stăm 2 ore. Dar haideți să vedem cam ce au pe aici așa. Și există la un târg de Crăciun pe aici. Uite, aici au din alea prăjituri. And I forgot to make one for myself, but whatever. They're all getting pretty ridiculous. And then I got each get one, and I framed it in a nice pottery barn. And then a bird. Prăjituri, ciocolată. I'm gonna charge your ready because your phone's running out. Do you have a power bank with you? Aici e ceva bijuterii. Aici ornamente de Crăciun. Aici Moș Crăciun. Astea sunt din alea scrise care tai pe ele, dar scrie câte ceva.
Pe fiecare. Astea sunt din alea de lemn funde. Nu prea unde ești? Nu prea mâncare mult aici acum era noi. Cred că i-am împărțit în două. Pe partea e mâncarea, pe partea asta sunt astea care poți să cumperi de la ei. Ce au farfurii, căni. Vin fierte, exista pe aici. Ce haine. Cărți pentru copii. Ce frumoase sunt astea. The concept enough to overlook it. It's supposed to be no box. Uite încă unul. Cred că e fratisul. Is a brother, sister? Brothers. Brothers. Ce frumos sunt. Yeah, I definitely like. We were going to see, but then that was right before the pause. Sper să înțeleagă și YouTube-ul să nu dea copyright chiar acum de sărbători. Raffle. O scenă unde cântă copiii, colinde de Crăciun, aici se mănâncă la mese. Și haideți să vedem ce au pe aici. Ce pom frumos de Crăciun. Pe unde o luăm? Hai încolo, așa. Poliția e cu noi. Hai. Stai la coadă la ceva. Miliția e cu noi. Da. Deci cârnații sunt $12. Un cârnac cu o chiflă $12. Vă las și prețul. Pizza, sausage roll, mâncare. Wurst, cârnați, gotcha, Cârnați, sauerkraut, $5. bratwurst, Wiener, vegan brat. Ce e rolul ăsta? Ce este? Roll e pâine. Pâine. Deci un cârnac cu pâine $10. With sauerkraut, e cu varză murată, e $12. Bratwurst, hot dog, vegan, brat, Beyond Meat. Ăsta este ăla, covrig. Prețul. $5 un covrig.
A fost interminabil asta. Miroase a vin fiert. Da, mă, are vin fiert. Vrei să iei? Ia-ți. Cât o fi unul? Deci ăștia de aici au vin fiert, este $10 un pahar de carton. $10. Dar există vin fiert și aici. Nu numai în târgurile din Europa. E făcut de nemți ăsta. Cred că nu e singurul loc. Cred că mai au în alte locuri. That's what I tell you, Jay Wonder. Yeah, and I want to go back to Athens. I want to Poftim? Uite. Aici e pentru copii. Colorează, plastilină. Încolo sau încolo? I'm not sure. Ce? Ia uite-l mă ce mic e. Uite-l mă ce frumos e. Hai, plică. Aici e din aia, Moș Crăciun. E ca și... Oh. Asta e $8. $8. No, I'm looking, thank you. Are prețul pe aici. $8. Asta $8. Și ăsta de aici. Produse din Germania. Dacă n-am mai văzut dulciu din asta. Astea sunt. Mamă, mai e și încolo, după aia mai e și încolo. Floricele, popcorn. O pungă $20, o pungă mare, o pungă mică 16 și o pungă mai mică $12. Vă las și prețurile și în lei cât costă floricelele. Ai găsit celălalt țuțu? Mamă, ce miros! Foarte frumos bradul ăsta. Deci ca să ții un vin fiert trebuie să stai la coada asta. Da, avem noi vin acasă, de nu fac un vin fiert. Interesant, mișto. A? E interesant.
Da? De fiecare dată când mă uit la clădirea asta, zici că e TVR1. Clădirea de la... That's like very like work, like, you know, kind of the people there after work, just like locals sitting there. Yeah. With my parents and my brother. Uite, s-au încins grătarele. Sunt mexicani, nu sunt mexicani. Da. Ăștia au shawarma. Shawarma. Tacos. Black Forest Chicken. Kitchen. Bucătăria Black Forest. $15 o shawarma. $15 o shawarma. Nu-i tylko niemiecki. Aici e pizza. Uite, o face aici pizza. Da. Cuptorul e afară. Face pizza. Și arată o pizza. Mișto. Vrei și tu una? Săptămâna, în 2 săptămâni vreau, da? Las că mergem ca prin San Diego, pe acolo. O, da. You want to try or? Ce-o fi ăsta? Ah. Hun, what are they doing? Look at this. Hun. Dude, what are they doing? What's this? What? Mișto, shrimp. Nu e shrimp, e din ăla porumb. Mișto, nice. Mișto. Cum se numește aia? Caracatiță, punea. Coadă la vin. I don't want to be in a house with Brian. Oh, okay. Yeah. But it's like you. Coadă la vin fiert, ia uitați cât e. Până mai încolo. Păcat că eu nu pot să mănânc nimic aici. Dar nici nu poți să te apropii. Ia uite, altă coadă. $25, un șnițel cu piure. Ai văzut cât e un șnițel cu piure? $25. Asta e coadă la vin fiert și la mâncare. Auzi, Țuțu? Am filmat și de sus. O să vedeți toată strada asta. Nu, mai încolo un pic. Toată strada asta și târgul de Crăciun de aici din Mountain View. O să-l vedeți și de sus. Dacă v-a plăcut, dacă vă place, știți ce aveți de făcut. Abonați-vă, dați un like, un share, un coment.
Pe noi ne ajută foarte mult să continuăm. Este gratis totul. Și voi o să vedeți ce filmez dacă vă abonați. Până data viitoare, vă pup!